Hai mai departe, fraților. Mulțumesc, Mana. Domnul să te binecuvinteze. Când te scol de dimineață, n-o fi trist și supărat. Bucură-te, ești în viață. Bucură-te, ești în viață. Alții nu s-au mai sculat. Adevărul ăsta e. Au când te scol de dimineață. Știu că îi place lui fratele Marius. Domnul să-l binecuvinteze această frumusețe de melodie. N-o fi trist și supărat. Bucură-te, ești de viață. Alții nu s-au mai trezit. De ce? Mulțumește că ce știi. Ce se întâmplă în viața ta? Ce se întâmplă în viața ta? Domnul Iisus El o știe. Mulțumește. De ce? Că ce știi. Ce se întâmplă în viața ta? Vai. Domnul Iisus El o știe. Ce se întâmplă în viața ta? Hai.